Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Welcome New York! Am intrat în New York State, fraților! Prima oară în viața noastră. Prima oară în New York, prima oară în America, prima oară în New York State. Ne îndreptăm către prima noastră destinație principală, New York. New York City! But in the end is right. I hope you had the time of your life. Pe străzile din New York, acești români au îmbulinat-o grav. Da, rău. Rău. Amendă de $115 pentru un nenorocit de hidrant care nici măcar n-am parcat în fața lui, dacă vă vine să credeți. Dacă vreți să faceți o treabă, da, mergeți cu metrou, tată. Ia fă un focus. Aici e 9930, pe ce? Parcarea aia pe semn? Hai să vedem. Nu văd, să n-am acces. Scrie 9930, dar văd aici. Da, mai simplu, parcăm o oră undeva, după aceea ne întoarcem. Da. De unde am plecat. Parcăm acolo toată Întoarcem, tată. și plecăm la Trubadura. This is New York, actually. We gotta film what the fuck is going on here. Băi, ești nebun, dă-te, frate. Băi, ești nebun. Ai văzut ce vibrare pe el? Băi, ce frumos face, băi! Măi, tătii! We love New York! I'm gonna move someday. Yeah, it's perfect. I want to marry here. You wanna marry me, right? You're not from New Andy! York, man. You're not an American boy. Macho man, hola, hola, e sexy baby. Ce facem, băieți? Facem bine deocamdată. Hai să arătăm ce facem. Începem croaziera. Unde, mă? Mergem la Statuia Libertății, tată. Statuia Libertății. Simte bine? Statuia Libertății. Spune-ne unde este Statuia Libertății. Statuia Libertății este exact în stânga mea aici. Ia, să vedem. Andy, așa. Pare rău. Ce faci? Colega de suferință. Ce faci? Ah, bine. Ce faci? Ce faci? Bine? Bine. Slobodanca, how are you? Mamă, ne simțim ca vedetele, băi, când stau uite să uită la noi. Vezi, Andy? Vreau să filmez o mulțime, așa. Mamă, s-a lăsat tot asta. Știi câte poze am pus? It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. E ceva impresionant, sincer. A fost donată în 1866. Nu ne-am gândit niciodată că am putea ajunge pe aici, măcar o dată în viață. Uitați. Băi, eu sunt șocat, bă, nene. E ceva incredibil, e ca un vis. Eu vreau să aduc pe toți cunoscuții mei să ne facem noi o mică
Uitați-vă aici, frate, o mică statuă a libertății, nu? Da, aici pe insula asta la... Nu, ca să pot să-l contrazic acum pe... Poate construim una la Znacov. Incredibil, aici s-a format poporul american de fapt. Avem aici o hologramă interesantă cu steagul care se transformă în fotografii. Cum evoluția Statelor Unite. O să repetăm o dată, transformăm totul într-un steag. E magic. Deci e frumos? Avem aici un text. Și România au Da. O să trec prin toate astea, că probabil nu o să le citească nimeni. La partea importantă. Eastern Europe included USSR, Latvia, Estonia, Lituania, Finland, Romania and Bulgaria. Liberty is this way, right? If you want to see the view. You have to keep Broadway until it's end. Road is out here. Yeah, you have to keep it until it's end. Yeah, and you'll see the But statue. you know they're closed now, right? If you want to go to the Oh yeah, it's already Yeah? closed. Yeah, they close at 4. We gotta go tomorrow. time At 4. at 4 o'clock. România, probabil bună dimineața România, bună seara America! Suntem într-un loc incredibil, undeva unde acum câțiva ani buni de zile ar trebui să fie 2 turnuri, cele mai înalte din New York, cele 2 mari turnuri gemene. Andy, arată-ne puțin spațiul gol care a rămas, nu numai teritoriul, cât și în inima americanilor, Andy. Să vedem ce vor să facă aici, în șantierul acesta. Muzeul Memorial, 11 septembrie. Un mall în memoria celor 2 turnuri gemene. E un spațiu imens, deși nu pare atât de mult. Scrienorii ăștia au niște dimensiuni colosale. Acum e un șantier rămas. Ăștia lucrează zi și noapte. Bă, mă impresionează și azi, nu? Eu am crezut că azi nu să mă mai impresioneze, dar tot mă impresionează. I'm through with standing in line, the clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth and I'm never gonna win this. Life hasn't turned out quite the way I want it to be. Tell me what you want. I want a brand new house on an episode of Cribs, and a bathroom I can play baseball in, and a king-size tub big enough for 10 plus me. What you need? I'll need a credit card that's got no limit, and a big black jet with a bedroom in it. Gonna join the Mile High Club at 37,000 feet. Been done. I want a new tour bus full of old guitars, mine star on Hollywood Boulevard. Somewhere between Cher and James Dean is fine for me. So how you gonna do it? I'm gonna trade this life for fortune and fame. I'd even cut my hair and change my name, 'cause we all just wanna be big rock stars and live in hilltop houses, driving 15 cars. The girls come easy and the drugs come cheap. Well, I'll stay skinny 'cause we just won't eat, and we'll hang out in the coolest bars and the VIP with the movie stars. Every good gold digger's gonna wind up there. Every playboy bunny with a bleached blonde hair